Salutare, eu sunt Alesia și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi eu sunt aici ca să vă arăt hainele și produsele care le-am comandat de pe site-ul Shein. Sunt sigură că cu toții ați auzit despre acest site. Eu până în ziua de astăzi n-am mai comandat de pe acest site pentru că nu eram sigură. Nu eram sigură dacă produsele vor ajunge, nu știam dacă sunt bune, dacă calitatea este bună și nu vreau să arunc bani pe niște produse care poate n-ajung sau au o calitate foarte proastă. În schimb, am fost foarte bucuroasă de acest site, calitatea hainelor este destul de bună și chiar dacă este un site chinezesc, au ajuns produsele foarte rapid, deci la mine a durat doar 2 săptămâni aproximativ. 15 zile aproximativ și au ajuns fără nicio grijă, fără nicio problemă, hainele sunt întregi, nu sunt stricate și toate produsele sunt și ele bune. Acum aș spune să nu mai stăm mult de vorbă și să începem. Primul produs care vreau să vi-l arăt este acest eyeliner, aici. Acum îl deschid imediat ca să-l vedeți. Sper să vă placă, mie îmi place foarte mult. În primul rând pentru că am dat puțin bani pe el și în al doilea rând pentru că eu, nepricepându-mă foarte bine să mă machez, este așa. Seamănă cu un pix. Este foarte ușor de aplicat când este așa. Și ce să vă spun, îmi place foarte mult. Nu știu, n-am cuvinte. Pentru prețul care l-am dat, nu cred că merită, adică ar fi trebuit să coste mult mai mult. Îmi place. Și îi voi da și o notă, m-am gândit, de ce nu? Și nota acestui eyeliner va fi 9 din 10. Bun, acum haideți să trecem la următorul produs. Următorul produs este această pereche de cercei. Sunt în formă de steluță. Acum, nu știu ce să vă spun, îmi plac, sunt simpli și nu sunt ceva wow. Sper să nu se înnegrească curând. Eu i-am luat și mi se par foarte drăguți. Așa sunt. Vedeți? Formă de stea. Nu știu ce să spun, îmi plac, da, nu sunt ceva wow. Și acestora le voi da nota 6 din 10, pentru că nu sunt nimic wow, dar totuși sunt drăguți. Următorul produs este această bandă, sau pamblică, cum vreți să-i spuneți, ca să o puneți în cap. Ar trebui să fie pentru make-up, dar o puteți purta și așa. O voi pune acum, ca să vedeți cum arată. Da, normal ar trebui să dau părul la o parte, dar acum doar vă arăt cum arată. Este foarte drăguță, a costat și asta foarte puțin bani, pentru că n-am vrut să dau mulți bani pe acest site, fiind prima dată în care am comandat și având în vedere că nu eram sigură dacă produsele ajungeau imediat sau dacă ajungeau stricate, rupte. Îmi place, e drăguță. Sigur ați mai văzut această bandă pamblică online, multe fete au cumpărat-o. Mie îmi place și acestei îi voi da nota 10 din 10. Îmi place foarte mult. Al patrulea produs sunt aceste cupe din plastic pentru a face cupcake. Eu ador foarte mult să fac prăjiturele, cupcake-uri, îmi plac lucrurile micuțe și le-am cumpărat din plastic pentru că nu vreau să dau foarte mulți bani pe ele. Se consumă imediat. Pentru câteva cupcake-uri, dacă le cumpărați din plastic, trebuie să le aruncați imediat. Acestea din plastic sunt geniale și sunt sigură că le voi folosi foarte, foarte mult, având în vedere că îmi place să fac dulciuri, să fac de mâncare, în special dulciurile, și sper să vă fie de folos și vouă. Acestora le voi da nota 8 din 10. Sunt preferatele mele într-adevăr, dar mă așteptam să fie mai multe. Nu sunt aici ca să vorbesc despre bani, pentru că dacă era vorba de bani, nu cumpăram aceste produse, dar mă așteptam să fie mai multe, pentru că pentru banii care i-am dat, mai degrabă îmi cumpăram altceva. Dar totuși sunt bune, drăguțe și sunt sigură că și vouă vă vor place aceste produse. Mi-am mai cumpărat și o pijama, acum vă arăt. Acestea sunt pantalonii scurți, așa. Nu-i voi proba pe acestea pentru că este o simplă pijama. Îmi plac și au și un maieu, deci este un set. Foarte, foarte drăguț, deci eu îi ador și am fost foarte bucuroasă când i-am primit. Sunt sigură că și vouă o să vă placă. Culoarea poate este puțin mai ciudată, dar mie mi-a plăcut.
îmi vine bine, îmi place și, de ce nu, am fost foarte bucuroasă. Și pe acesta vă sfătuiesc. Deci, dacă vreți să vă cumpărați o pijama de vară sau oricum și în această perioadă, pentru că dacă e cald în casa voastră, puteți purta pantaloni scurți, maieuri, ca să dormiți, eu o ador foarte mult. Acum am terminat cu produsele și vă voi arăta hainele, le voi arăta aici în imagine, dar le voi și proba ca să vedeți cum stau pe o persoană și normal că într-o imagine vor pune mereu o fată mai frumoasă, mai slabă, mai înaltă, dar așa le veți vedea și pe mine cum arată și sper să vă placă, să nu fiți dezamăgiți. Eu în general n-am fost, sper să nu fiu niciodată. Înainte să vă arăt hainele, vreau să vă spun că mărimile sunt exacte, aproximativ sunt exacte, deci dacă voi la o bluză purtați S, ar fi bine să luați de aici S. Oricum, în aplicație, la fiecare măsură vă spune și câți centimetri în talie, la piept sau și la pantaloni, de exemplu, și voi vă puteți măsura cu un metru, deci nu e asta problema. Prima haină care vi-o arăt este acest hanorac verde, care este puțin mai subțire și mai scurt, după cum puteți vedea, dar mi-e place foarte mult, este lejer, frumos, este perfect pentru această perioadă în care nu e prea cald, dar nu e nici prea frig, pentru primăvară este perfect. Are niște elastice aici la mânici, după cum puteți vedea, deci este puțin mai umflat aici, așa. Sper să vă placă, mie îmi place, este perfect pentru această perioadă, îmi stă foarte bine. Poate singurul defect este faptul că este puțin cam transparentă, așa în imagine, în cameră, nu știu dacă se vede, dar în viața reală se vede puțin, dar pentru mine nu e o problemă, mie îmi place foarte mult. Dar, totuși, în imagine nu arată așa transparent, deci voi da nota 9 din 10. În rest, în afară de acest lucru, îmi place foarte mult. Și pentru mine nu e o problemă, dar poate pentru altcineva era o problemă și să arăți ceva într-o imagine și apoi să-ți ajungă altceva e puțin o dezamăgire. Dar eu n-am fost. Îmi place foarte mult cum îmi stă și sper să îl port cu multă plăcere. Următoarea haină care vă arăt este această cămașă roșie, foarte frumoasă. Îmi place foarte mult, are și acest elastic în talie care îmi vine bine. N-am știut exact cum o să-mi vină, dar îmi place. Și aceasta este subțire, deci perfectă pentru acest anotimp. Este puțin decoltată și îmi place. Cam atât am să vă spun. Mie îmi place cum îmi vine. Sunt sigură că și dacă voi, fetelor, o să cumpărați această bluză, o să fiți bucuroase. Perfectă pentru această perioadă și îmi vine chiar bine. Acestei bluze îi voi da nota 8 din 10. Îmi place, e foarte frumoasă, dar sincer mă așteptam să fie dintr-un alt material. Puțin cam strâmt, într-adevăr. Mie îmi vine bine, da, dar este puțin cam strâmt, modelul este puțin mai strâns, dar acesta este modelul. Eu, în general, port haine strâmte, dar mă așteptam să fie puțin mai lărguț, fiind o cămașă așa, puțin mai largă. Dar mie îmi vine foarte bine. Îmi place cum îmi vine. Sunt sigură că o voi purta des. Și, da, foarte frumos. Ultimul produs este acesta. Deci am luat numai 3 bluze și câteva produse așa. Pentru că, v-am spus, nu eram sigură și, da. Această cămașă este scurtă, după cum puteți vedea. Mie îmi place foarte mult, ador culoarea. Deci este un mov așa cu câteva linii galbene. Nu e ciudat, chiar îmi place. O puteți pune cu o bluză de desubt sau puteți pune un hanorac deasupra. Nu este nicio problemă. Este mai mult pentru vară această bluză, dar v-am spus, o puteți pune sub un hanorac sau ceva să se vadă aici la gât. Îmi place. Îi voi da nota 10 din 10. Este perfectă. Vreau să vă spun un lucru, este puțin cam strâmtă. Deci mie îmi vine bine, dar este puțin cam strâmtă și trebuie să vă luați o măsură puțin mai mare, dacă vreți să vină puțin mai largă. Dar mie îmi place așa. Deci dacă vă place strâmtă, e bine în măsura care o purtați de obicei. În schimb, dacă vă place puțin mai largă, o măsură în plus. Totuși, o ador pe aceasta. Îmi place foarte, foarte mult. N-am nimic de spus la aceasta și este perfectă.
Cam acesta a fost clipul. Știu că a fost puțin cam scurt și îmi pare rău, dar au fost puține produse pentru că m-am repetat de multe ori în acest clip. Nu eram sigură. Știu că multe persoane au cumpărat de pe acest site și multe au fost bucuroase, dar eu nu știam și nu vreau să arunc banii așa pe produse care poate ori nu ajungeau, ori nu erau bune. Sper să vă placă și vouă clipul. Eu, dacă vă mai cumpăra, pentru că sunt sigură că vă mai cumpăra, având în vedere că am fost foarte, foarte satisfăcută, vă voi arăta celelalte produse care le voi cumpăra cu timpul, pentru că acum mai aștept puțin. Acestea au fost mai mult, după cum ați văzut, haine de primăvară. Dacă va veni vara, sunt sigură că voi cumpăra haine și mai drăguțe. Ador foarte mult topurile, body-urile și toate aceste haine de vară, deci le voi cumpăra, sunt sigură. Sper că v-a plăcut și vouă videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un share la prietenii voștri ca să vadă și ei aceste haine și acest site și recenzia mea la aceste haine. Un comentariu ca să mă sfătuiți cu orice lucru, idei de următorul videoclip sau sfaturi în general. Eu vă iubesc pe toți, la mic la mare, și ne revedem în următorul videoclip. Pa!